Am sete, mă, gospodine. Am venit de joc ăsta borât. Scoți-mă, bolanule. Doamnă, pe YouTube e plin de oameni ca ea. Lipsea numai ea, așa e complet. Italia! Franța! Norvegia! Ia fete, mă! Ăsta-i... Nu, ce lădră! Intră în păcatul cu dânsa, băi, știi, la mine. Da, intră în pulă. Intră. Da, zic, da. Lasă-mă, puneai. Uite, Gabi. Altul. Hai, ridică-te, du-te acasă. Uite, ți-a scris și numele meu. Așa, la ușă și... Nu m-am consum. Și este treabă vreme. Hai, mă, du-te acasă. Hai, ridică-te. Și ce spui? Nu mă rog să plec de aici. Eu plec ca două. Ca flori. Auzi, te încarci de uit cu dânsa. Lasă-o, Nu, Tani, las că o bag pe YouTube. Ia, o bag pe YouTube. O încarc. Orice curvi vrea să trăiască la casa mea. Totul mă Dumnezeu, mami voastră. Curvii! Eu sunt. lasă. Dar nu o turnize cu dânsa. Hai, mereu în casă, dă-o la nări. Tu știi cât ragi? Și-o dracule, Hai acasă, hai sus. Adă-gă-le de apă. Scoală, nu ți rușine. ce mă? Eu scot una ție dracu Eu știu acum. că ai fost în grădina mea și... Și ce te-am putut pe seama? Nu. E că te iau de gât, ia dracu acum. Apoi nu ție, dracu, ți-ai făcut o Ia casă? în pe doi, mă, te fac de gât. Vine unul și da peste tine, bagi în pușcării. Ia scoală și dai ceva acasă. Stai, băi, dar gândește la ce ai făcut în viața ta. Eu am făcut copii, dar tu ai făcut ceva, bă? Băi, eu am trei, ca florii! Eu am curat la mine! Stai, doamnă, stai tu, că tu ești al lui Margareta, ce de acolo i-ai făcut casuța, lasă-mă, mă, că nu Dumnezeu, mami, adică eu nu trebuie să stau în sulița voastră. Facă că m-a ridicat un fur și-mi croșea, mă. Stai, băi, băiatule, tu ești al lui. Stai și-mi... Italia! Mă duc în cur la mătă. Deci că s-a o băgă mătă de acolo. Crușea mătă. Așa se vine ca se pozează, se ducă la mecanică. Dar uite, asta e toată frumoasă, luat-o aici. Hai acum, vine alea. Stai, unde? Asta e fata lui... Mergeți pe lângă gata, că mai trebuie.